Handbaliștii suceveni continuă seria înfrângerilor. În cadrul etapei 18-a din Liga Zimbrilor la handbal masculin, CSU Suceava a fost învinsă miercuri pe terenul formației Dunărea Călăraș cu scorul de 24-30. Jucătorii antrenați de Adrian Chiruț și Iulian Andrei au făcut o primă repriză foarte bună și au reușit să intre în avantaj la vestiare, scor 12-13. Profitând de numeroasele greșeli comise de suceveni, gazdele au întors scorul în repriza secundă, iar în final s-au impus la o diferență confortabilă, scor 30-24. În urma acestui eșec, CSU Suceava a rămas pe penultimul loc al Ligii Zimbrilor, la un punct în spatele următoarelor două clasate, HC Buzău și CSM Bacău. În celelalte meciuri, din cadrul etapei 18-a, s-au înregistrat următoarele rezultate. Dinamo București, Universitatea Cluj, 50-38, Potai Saturda, CSM Bacău, 35-26, HC Buzău, CSM Făgăraș, 24-25, Minaur Baia Mare, Politehnica Timișoara, 23-27, Steaua București, HC Dobrogea Sud Constanța, 24-25. Întâlnirea dintre CSM București și CSM Focșani a fost reprogramată pentru data de 24 februarie. În următoarea etapă, CSU Suceava va primi miercuri în sala Dumitru Bernicu vizita grupării Minaur Baia Mare.